8,3. Vă spuneam, dragi prieteni, chiar în debutul emisiunii în comunitate, că vom sta de vorbă cu domnul Sorin Mierlea. Nu este prima oară. Ții minte că în una dintre discuțiile trecute, chiar pe finalul convorbirii, ne propusesem împreună să discutăm, să apucăm ziua în care să discutăm odată într-o emisiune despre cu totul alte lucruri. Să fie o întâlnire prietenească. Până atunci însă se pare că mai sunt foarte mulți pași și vom discuta, așa cum este normal, de problemele care apar zi de zi, mai ales în ceea ce privește siguranța alimentară. Stimabile, bine ați revenit în emisiune. Bună ziua și cred că nu trebuie să discutăm despre probleme, important este să discutăm despre soluții. Iar cred că Infocons în general a venit cu soluții, nu numai cu probleme, iar una dintre soluțiile pe care o aducem în prim planul ascultătorilor dumneavoastră și nu numai, este aplicația gratuită Infocons, care se descarcă gratuit atât din sistemele iOS cât și din Android, mai pe SIM, mai pe scurt, în orice tip de telefon mobil, mai deștept, mai nou, mai vechi sau mai bun. Scanăm codul de bare când cumpărăm un produs, ne dă tot ceea ce scrie pe eticheta produsului, ingrediente, îți arată și îți evidențiază numericul de aditiv, coloranți, conservanți, cantitatea de sare, de zahăr, iar dacă ai cumpărat produsul respectiv și l-ai salvat deja la produsele pe care le-ai scanat, poți să creezi, nu știu, când faci ciorba, sandwich-ul copilului sau o mâncare duminica, poți să le preselectezi și astfel să vezi câte euri, cât zahăr și câtă sare poate să conțină produsele respective. Fac o paranteză aici, în urmă cu vreo două luni intrasem într-un super magazin din acesta cu produse alimentare și între două rafturi am văzut, am trecut cu coșul și am văzut, era o doamnă care stătea plecată și în primul moment am crezut că pune prețuri, că avea ceva în mână și m-am întors și exact această aplicație o folosea, era foarte concentrat acolo și scana cu codurile de bare tocmai pentru a vedea această listă. O să vă rog, deși ne-am mai vorbit despre acest lucru, cred că e bine să-l repetăm de câte ori putem, să spunem exact ce vede o persoană în momentul în care scanează produsul respectiv și cum în poate interpreta această informație. În primul rând, vede eticheta cu adevărat, fiindcă altfel îți trebuie două perechi de ochelari, o lupă și un microscop ca să ajungi să vezi toate informațiile. Ceea ce înseamnă că, în primul rând, te ajută să le descifrezi. Al doilea lucru, îți evidențiază cantitatea de sare și de zahăr și îți explicitează aditivii, coloranții, conservanții, nemai rămânând doar o enigmă pentru a putea fi deslușită doar de chimiști sau de medicii de biochimie. Astfel că și tu, în calitatea ta de consumator, poți doar să scanezi și spune are 6 euro și când dai click pe eurile respective, spune cum se numește primul E, al doilea, al treilea și o explicitare simplă dacă scade părul sau îți crește nasul consumând produsele respective. Ceea ce, în schimb, este extrem de important este că aducem decizia la consumator ca acesta să poată să decide dacă vrea să cumpere produsul A în detrimentul produsului B. Și doi la mână, poți să-ți preselectezi anumite lucruri și să o personalizezi pentru tine și dacă spui că nu vrei mai mult de o anumită cantitate de sare sau de zahăr sau anumite euri pe care nu le dorești să se regăsească în produsele pe care le cumperi sau să se dubleze sau să se tripleze anumite euri, ai preselectat-o și din momentul ăla de câte ori scanezi un produs îți dă un avertisment dacă produsul respectiv nu se încadrează în preferințele pe care le ai. Ai un copil mic, ai o problemă de un anumit tip de alergen, de alergie, ai anumite aditivi, coloranți, conservanți care consider că nu ei vrea în dieta pe care o ai din punct de vedere al ceea ce consumi sau cantitățile de sare sau de zahăr care depășesc un anumit gramaj cu privire la un singur produs. Cred că până la urmă, în toată această nebunie de informații pe care o avem, în toată această nebunie de ofertă pe care o avem, de la ciocolată până la Paris, de la avem 10 de produse, 10 de mărci, 10 de feluri de ambalaje și de ambalare ale produselor, este tot mai greu până la urmă să descifrăm. Și astfel, o astfel de aplicație te ajută să decizi tu pentru tine, fiindcă până la urmă să aducem decizia la
la noi, la fiecare dintre noi, este foarte important să o avem personalizată, fiindcă fiecare are un anumit mod de viață, are copii mai mici sau mai mari, bunici în întreținere sau nu, părinți cu diferite afecțiuni medicale, și atunci, din această perspectivă, același produs poate să fie bun pentru cineva și poate să nu fie foarte bun pentru celălalt. Dar ceea ce este foarte sigur este că, indiferent când discutăm despre orice produs de pe pământul ăsta, într-o anumită cantitate aliment, în altă cantitate medicament și în altă cantitate, până la urmă, devine o travă, cred că în momentul în care discutăm de un numeric mare de aditiv, de o cantitate mare de zahăr sau de sare, indiferent de pregătirea pe care o avem, conștientizăm că nu este un lucru care să ne aducă beneficii. Iar din această perspectivă, pentru a nu mai sta cu lupa sau să stai să citești și să descifrești 10 tipuri de cremuri ca să știi care ți-l alegi, astfel poți să ți-l alegi foarte rapid și foarte simplu și, nu în ultimul rând, ceea ce cred că este un plus, poți să faci reclamație produsului respectiv direct din aplicație. Ceva ți s-a părut că este neconform, ceva ți s-a părut că nu este în regulă, ai dat doar click și s-a precompletat reclamația și a plecat reclamația ta. Fiindcă doar împreună putem fi până la urmă mai responsabili și astfel să avem produse mai corecte în raft. Cu cât vom fi mai atenți la ceea ce cumpărăm și nu mai cumpărăm acele produse cu semnul întrebării și le facem și o sesizare, cei care vin după noi nu vor mai găsi astfel de produse și până la urmă vom avea niște consumatori mai eficienți, dar ceea ce este clar, o piață mai sigură, fiindcă suntem consumatori europeni, avem drepturi importante să ni le exercităm, dar ca să ni le putem exercita, trebuie să le facem, să o facem în cunoștință de cauză. Iar astfel de soluții vin pentru a conștientiza, pentru a trage un semnal de alarmă și să nu uităm, suntem pe primul loc, din păcate, la nivelul Uniunii Europene, la toate tipurile de boli de cancer, pe toate grupele de vârstă, bolile cardiovasculare, bolile de accidente cerebrale, obezitate infantilă și toate acestea vin și dintr-un mod de viață, dintr-o alimentație care de cele mai multe ori este făcută destul de haotic și auzim de cele mai multe ori acest lucru. Păi ce să facem? Ce să consumăm? Sau ce să luăm? Păi n-avem bani. Găsim la același preț, găsim produse cât mai aproape de ceea ce ne dorim, dacă putem să găsim, să căutăm și să vedem unde. Și astfel noi ajutăm, practic, prin această soluție, consumatorul, indiferent de bugetul pe care îl are, indiferent de locația în care este. Pot fi și informații, pot fi și informații, sau s-a întâmplat să fie și informații, să nu spun mincinoase, ci departe de realitate, trecute intenționat de către producători, sau cum se poate verifica acest lucru? Acest lucru se poate verifica doar prin analize de laborator și aici discutăm de infracțiuni. Dar până acolo trebuie să mergem pe buna credință a faptului că probabil 99% din produse, ceea ce scrie pe etichetă, se și regăsește în produs și nu-i pe afară vopsi gardul și înăuntru leopardul, dar ceea ce este extrem de important la această aplicație ajută și pe toți românii care sunt în diasporă sau românii care astăzi se gândesc că vor pleca de sărbători într-o țară mai apropiată sau mai îndepărtată și astfel scanează codul de bare și dacă sunt la Abu Dhabi, în Dubai, sunt în Bulgaria, la Schi sau în Austria, pleacă în Maldive sau pleacă, nu știu, poate în Franța sau în Germania sau se duc în Anglia sau în Italia la copii sau să-și viziteze rudele și astfel, indiferent de bugetul pe care l-au și pe unde se duc, își scanează produsul respectiv și în proporție de peste 80-90% se va găsi produsul în bază de date și va avea informațiile în limba română despre acel produs și astfel devine această soluție un pașaport al consumatorilor, indiferent unde se duce, pentru cetățeanul român, iar cele peste 1 milion de produse care le avem deja în baza de date, sperăm să creștem și cu ajutorul celor care ne vor ajuta să introducă produse care nu se regăsesc poate astăzi în baza de date, fiindcă îi ajută și pe ei și pe ceilalți, iar ceea ce este cel mai important este că am reușit să facem acest pas, să-l ducem la un nivel mai important și mai mare, cu o gamă de produse foarte, foarte mare și mai ales faptul că poate să fie acest tip de pașaport al consumatorului oriunde te duci pe glob, să poți să ai o informație minimală despre produsele pe care le cumperi ca să le mănânci, iar în momentul în care nu știi ceva despre un produs, nu știi ceva despre un ingredient, să ai acces la acest dicționar de terminologie pentru a decide tu pentru tine și nu influența de tot felul de promoții, de tot felul de acțiuni sau activități de marketing de a cumpăra sau de a consuma un produs. Și cred că ceea ce, ca și concluzie a ceea ce trebuie să ține minte, este un lucru. Indiferent ce, într-o cantitate mare, devine o travă. Așa că atenție la mulți aditivi, la dublarea, triplarea sau de foarte multe ori a acelui așa aditiv într-un produs, la o cantitate mare de sare, la o cantitate mare de zahăr. Cred că noi, pentru noi, putem să devenim mai buni, mai eficienți. Și să nu uităm un lucru. Din sărbătorile de iarnă, indiferent unde le vom petrece, important este să fie cu bucurie, iar după aceea să nu fie cu supărare. Iar din evaluările care le avem în perioada aceasta, ajungem să punem în de sărbătorile
de iarnă, ajungem să punem pe masă tot felul de produse care pot să ajungă cumulativ la o singură masă, la peste 250 de aditivi la o singură masă, să ajungem să consumăm sarea și zahărul pentru o săptămână la o singură masă, iar peste 40% din aditiv să fie de 4 ori același aditiv la aceeași masă. Așa că depinde de noi să avem o masă mai bună, mai sănătoasă și până la urmă mai aproape de ceea ce ne dorim, indiferent de bugetul pe care îl avem. Iar pentru copii, pentru bunici, pentru Moș Crăciun care va veni cu desaga plină pentru cei cu minți sau și pentru cei mai puțin cu minți, să putem să-i punem pe masă până la urmă produse care sunt ceea ce ne dorim noi și nu ne-au fost băgate cu ghilimele pe gât prin diferite campanii sau prin etichete pe care nu le putem citi sau printr-un limbaj care este aproape abracadabrant pentru un consumator normal să poată să înțeleagă ceea ce scrie pe eticheta respectivă. Spuneați puțin mai devreme un lucru și o să vă rog să dezbatem puțin aici. Vorbeați despre faptul că un consumator poate să facă o sesizare cu privire la calitatea unui produs chiar prin intermediul aplicației și vreau să vă întreb cum se procesează aceste sesizări, ce se întâmplă mai departe? În primul rând, sesizarea se înregistrează, primește un număr de înregistrare, se trimite către agentul economic care a pus pe piață acest produs. Dacă nu se primește în 5 zile lucrătoare un răspuns, se retrimite către autoritatea competentă, se notifică consumatorul pentru a avea parcursul la reclamații respective, iar când se împlinește cele 30 de zile, trebuie să primească un răspuns. Important este acest lucru, fiindcă de cele mai multe ori spunem, ei, și așa, ce să mai faci, unde să mai faci reclamație? Dar din acest ei, ce să faci, nici măcar n-am încercat odată. Sau dacă am încercat odată și ne-am lovit de un zid din partea unei autorități sau n-am primit un răspuns, am rămas așa cu un gust amar și nu am mai încercat. Important este să fim mai uniți, să înțelegem că doar uniți putem să schimbăm cu adevărat ceva, iar când discutăm despre o sesizare, despre o reclamație, știți cum este și vorba aceea, dacă face unul singur o reclamație, poate te gândești, dacă fac 2, poate, dacă fac 10, încep să scriu o problemă, dacă fac 100, dacă fac 1000. Și cel mai bun și simplu exemplu, acum câțiva ani de zile buni, nici măcar nu ne gândeam sau nici nu le puneam problema că am putea să dăm în judecată o bancă care ne-a păcălit sau care a venit cu clauză abuzivă într-un contract sau un comision abuziv. Astăzi a devenit aproape o normalitate să auzim știri că s-a mai câștigat un proces, s-au mai câștigat 5 procese, s-au luat bani înapoi, s-au reglementat anumite probleme cu instituții financiar-bancare care au în spate case de avocați, mulți avocați, dar astfel și consumatorii au început să înțeleagă că au drepturi. Acest lucru ar trebui să-l conștientizăm și raportat la, nu știu, o cutie cu grisine sau la o, nu știu, un iaurt, la o sticlă de băutură carbogazoasă sau la un oțet, mai ales că au fost acele controle în care s-a dovedit că un procent important din oțetul pus pe piață nu prea era oțet din ceea ce scria pe etichetă că e și pe înăuntru se găseau tot felul de alte lucruri. Așa că împreună putem fi mai buni ca să avem o viață mai bună, să fim mai sănătoși, să putem da un randament mai bun, să ne bucurăm de familie, să ne bucurăm de cei dragi și să avem o calitate a vieții, până la urmă, minimă, măcar în București ca la Paris, la Roma ca la Blaj, la Iași ca la București și tot așa. Iar pe cealaltă parte, când discutăm de accesul la informații, ar trebui să înțelegem că indiferent dacă suntem, este un pescar din în mijlocul deltei Dunării sau este un cioban de pe vârful Ceahlăului, un locuitor al Bucureștiului în cartierul Primăvării sau al Clujului, trebuie să avem acces la același tip de informare, de informații într-un limbaj cât mai simplu, cât mai accesibil și să avem aceleași drepturi. Iar această soluție care am pus-o la dispoziție, exact acest lucru te aduce, ca indiferent unde ești, să ai acces la același tip de soluție, indiferent dacă te afli sus sau jos, dacă te afli în stânga sau în dreapta, pentru a putea decide tu pentru tine. Aș vrea din nou să facem o paranteză. Eu mi-amintesc că tot dintr-una din emisiunile trecute în care ați fost invitat aici la noi la București FM, că făceați mereu referire la acel caz din trecut și iată dintr-un trecut din ce în ce mai îndepărtat, cu acei copii și cu toxi-infecție alimentară. Cred că era vorba de județul Argeș. Și mi-amintesc că ați spus că nu o să vă lăsați, sper că sunt vreo 2 ani de atunci, până când nu o să aduceți lumină în acest caz. Sunt aproape 3 ani. Ce s-a mai întâmplat? Încă tot n-am putut să facem lumină. Lucrurile au rămas încă într-o zonă din aceasta, să spunem, gri, de pe zona de cercetare. Dar nu ne lăsăm în continuare și stăm cu farurile pe acest caz. E foarte important de a fi
clarificat de ce, fiindcă până la urmă când discutăm despre decesul unor persoane, trebuie foarte clar lămurite, când discutăm de decesul unor copii, discutăm de ceva și mai grav, iar ceea ce cred că este cel mai important, dacă este vorba de indolență sau produse neconforme care sunt puse pe piață, ar trebui să înțelegem că neconformitatea unui produs este în primul rând o problemă penală și n-ar mai trebui să fie doar o problemă contravențională. Iar ultima perioadă am văzut foarte multe controle în care s-au și arătat anumite lucruri, s-au și văzut anumite lucruri și la televizor și în mass media și în presă. Este un lucru de felicitat, ar trebui să nu se oprească, fiindcă până la urmă ar trebui să înțelegem că fiecare control trebuie să fie făcut public, ca și noi în calitatea de consumatori să ne putem recupera dauna materială și morală dacă am cumpărat un produs sau un serviciu de la un astfel de agent economic și să ne recuperăm banii pe el și nu să stăm cu mâinile în sân, iar pe cealaltă parte să știm și să decidem dacă mai vrem să cumpărăm sau nu. Iar în momentul în care se întâmplă o tragedie, cum s-a întâmplat în Argeș, să putem să ne îndreptăm asupra acelora care au fost vinovați, reprezentanții statului care nu și-au făcut treaba sau și-au făcut-o defectuos, să plătească, fiindcă altfel neîncrederea va plana peste tot, fiindcă deja oricum, pe teritoriul României, consumatorul oricum are un semn mare de întrebare, dacă în momentul în care cumpără, nu știu, o conservă sau o pâine, oare chiar o fi ceea ce scrie pe etichetă, acest lucru este cel mai destructiv, fiindcă acea neîncredere este o neîncredere în produsul respectiv, care duce la o neîncredere în autoritatea care trebuie să verifică, duce la neîncredere la nivelul tot ce înseamnă autoritatea publică a statului, care această neîncredere până la urmă duce la această stare de lehamite, putem să-i spunem, a cetățeanului care nu mai are încredere în nimic. Eu cred că încrederea trebuie să ne o recâștigăm și ar trebui să devină și participativă și fiecare dintre noi să fim mult mai activ și mai să nu mai stăm cu mâinile în sân. Am întârziat avionul prea mult, facem reclamație. Am cumpărat un produs și vedem că este în afara termenului de valabilitate, facem reclamație. Cumpărăm un pachet turistic și când ajungem acolo nu este ceea ce ni s-a promis, facem o reclamație. Ducem copilul la o grădiniță privată și ni se dă o chitanță de mână care nu prea e chitanță și e dubioasă și nu știu ce se întâmplă. Facem reclamație. Cumpărăm, un pachet de servicii turistice în afara țării și ajungem pe acolo și în loc să fie pe plajă, este la munte și mai luăm două mijloace de transport ca să ajungem la plajă și ni s-a promis că este pe plajă. Facem reclamații, dar nu doar reclamații. Și mergem până la capăt cu reclamația și cu recuperarea daunelor materiale și morale. Iar într-o perioadă cum este aceasta în care calitatea vieții contează și contează din punct de vedere a faptului că poate să facă diferența între viață și moarte, într-o perioadă când discutăm despre o pandemie și trebuie să fim sănătoși, trebuie să putem să fim cu o sănătate bună din perspectiva de a trece de această pandemie, de a trece peste diferitele probleme, cred că ceea ce mâncăm, ceea ce facem și cum suntem, până la urmă depinde chiar sănătatea și viața noastră, iar din această perspectivă contează ce mâncăm, cât mâncăm și cum mâncăm, e important să fim informați, să fim activi, să descărcăm aplicația Infocon, să avem la numerele, să spunem, urgente când sunăm pe cineva sau undeva lângă telefonul fix pe care îl mai au pe acasă un mic bilețel, 0219551, numărul unic de protecție a consumatorilor, să luăm atitudine, să facem o reclamație și astfel era o melodie, vrem o țară ca afară, haideți să facem o țară ca afară și fiecare dintre noi. Iar eu cred că dacă după această, să spunem, scurtă convorbire, cei care ne ascultă vor descărca toți aplicația și poate mulți nu se vor regăsi în ea, dar măcar să ne trimită o părere să o îmbunătățim. Vor avea și vor conștientiza că au pățit ceva și vor face o reclamație, împreună vom putea cu adevărat schimba ceva și eu cred că astfel de pastile, astfel de informări, astfel de acțiuni ale mass media ar trebui să fie făcute și mai constante și mai mai dese. De ce? Fiindcă până la urmă doar așa putem schimba cu adevărat ceva, fiindcă altfel va rămâne produsul neconform în raft, îl va cumpăra și cel care vine după mine, se va îmbolnăvi și el și într-o țară de bolnavi, într-o țară cu persoane care poate nu putem să ne aducem aportul către societate cum ar trebui, devenim o țară tot mai slabă, iar din această perspectivă că discutăm de patriotism, discutăm despre activism, discutăm despre implicare, poate fi un lucru, dar cred că ce este cel mai important este când discutăm despre noi, vrem să fim sănătoși, vrem să nu mergem la spital, vrem să nu mergem să cumpărăm pastile, vrem să trăim cât mai mult, cât mai bine, să ne vedem copiii, nepoții, părinții, bunicii fericiți. Așa că depinde și de noi. Iar un pas mic,
nu foarte mare, dar e un pas mic. Această soluție care o pune la dispoziție gratuit InfoConsul, descărcarea aplicației InfoConsul, cred că poate să aducă un pic de lumină în tot ceea ce discutăm și acest pic de lumină până la urmă ne arată calea că undeva spre zona aceea putem găsi cer senin și un soare foarte puternic. Spuneați puțin mai devreme, vă reamintesc, dragi prieteni, că am ajuns la jumătatea emisiunii, invitat în comunitate, domnul Sorin Miela, președintele InfoCons, care spunea puțin mai devreme că, în opinia dânsului, Moș Crăciun aduce cadouri și celor care au fost mai puțin cuminți. Lucrul acesta, sincer, mă avantajează, mă bucur să aud una ca asta, chiar mi-era teamă că nu o să primesc nimic, dar dacă tot se apropie cu pași rapizi Moș Crăciun, vreau să vă întreb cum credeți, prin comparație cu anii trecuți, că se va întâmpla în acest an? Pentru că știm cu toții, atunci când vine Crăciunul, dintr-o dată este o adevărată explozie în magazine, apar 1 milion de mărfuri, la propriu, nu l-am figurat, unele noi, altele reactivate din depozite și de foarte multe ori cumpărătorul este copleșit de toate aceste produse. Și câteva sfaturi, dacă în primul doriți. Rând, principalul sfat, dacă tot ați pronunțat cuvântul 1 milion, aplicația InfoCons are peste 1 milion de produse înrolate în baza de date, tot ceea la ce propriu. Înseamnă că are suficient de multe. Dar pe cealaltă parte, dacă discutăm despre shoppingul compulsiv din luna decembrie, trebuie să înțelegem că chiar dacă sunt la reduceri sau sunt într-o perioadă din aceasta de a fi cumpărate, chiar dacă ni le aduce Moș Crăciun, avem aceleași drepturi, ceea ce înseamnă că produsele respective rămân cu același tip de garanție, mai ales pentru produsele de folosință îndelungată, electronice, electrocasnice, device-uri și tot 2 ani, nu se poate scădea produsul chiar dacă l-aduce Moș Crăciun. Să fim atenți în momentul în care discutăm despre produse de jucării, tot ce înseamnă zona aceasta de copii, trebuie să aibă marcajul de conformitate CE, nu are marcajul, înseamnă că e o mare problemă. Să păstrăm bonul fiscal sau dacă am plătit cu cardul, avem dovada, să spunem, din extrasul de card, că am făcut acea achiziție, ca să ne putem revendica dauna materială și morală. Și să nu uităm un lucru esențial. Discutăm despre cumpărătura online versus cumpărătura direct din magazin. În momentul în care cumpărăm de la același magazin, online sau direct, cumpărăm același produs online sau direct, avem două tipuri de abordări și de drepturi până la urmă. Dacă l-am cumpărat online, vom putea returna produsul fără niciun fel de justificare în 14 zile. Dacă l-am cumpărat direct din magazin, același magazin, dar același produs, nu putem să returnăm produsul conform legii decât dacă are un defect de fabricație care nu poate fi remediat în 2 săptămâni. Așa că să fim foarte atenți la acest aspect, iar pe cealaltă parte, când discutăm că în această perioadă mulți am început să cumpărăm mâncare online, gata preparată sau la conservă sau tot felul de cumpărături din acestea de produse semi-preparate, să fim atenți că în momentul în care facem achiziția, mai ales am văzut o reclamă destul de agresivă pentru masa de Crăciun și masa de Revelion, că o putem comanda deja gata, făcute de la diferite restaurante, dacă nu are toate informațiile ca și ingrediente, informațiile nutriționale, aditivii, coloranții, cantitatea de sare, zahăr, alergeni, puse la dispoziția consumatorului, să ne gândim de 2 ori înainte de a comanda, iar în momentul în care vine mâncarea, să avem toată informația și cu privire la modul de depozitare a acelei mâncări, fiindcă degeaba a venit o mâncare în condiții bune, dacă o depozităm în condiții improprii, s-ar putea să ne trezim cu tot felul de toxici, infecții alimentare sau, Doamne ferește, și cu alte lucruri mult mai grave. Iar pe cealaltă parte, în momentul în care discutăm despre achiziția de produse online, produse agroalimentare, dacă nu avem toate informațiile, nu vom putea face o diferențiere între produsul A și produsul B, tortul de la o cofetărie versus tortul de la altă cofetărie, cozonacul care e celebru în această perioadă de la un brand sau de la celălalt brand. Așa că dacă ne informăm puțin, putem să fim mai deștepți, să avem produse mai bune și până la urmă niște produse cum ni le dorim. Iar dacă avem o suspiciune sau ni se pare că nu sunt puse la dispoziție, nu știu, ne-am comandat ciorbă de perișoare și ne spune că nu ne spune dacă e cu carne de urangutan sau cu carne de vacă, care e proporția de carne, dacă s-au pus și anumite aditivi, dacă are alergen sau nu are alergen, dacă are grăsime sau nu are grăsime, în momentul ăla mai bine nu cumpărăm produsul respectiv, că e mai sănătos pentru noi, pentru familia noastră, să nu cumpărăm și să nu consumăm acel produs. Iar dacă discutăm despre produse care le cumpărăm ca să ni le facem în depozitare pe acasă, mai ales produse agroalimentare, să ne uităm neapărat la modul de depozitare și la partea de garanție. Iar pentru produsele de folosință îndelungată, care vrem să le facem cadou celor dragi, probabil,
sau prin intermediul lui Moș Crăciun, că am fost cuminți sau cum, că n-am fost cuminți, dar totuși primim ceva, să fim foarte atenți. Certificat de garanție, garanția nu scade sub nicio formă nici în această lună, nici dacă vine prin intermediul sacului lui Moș Crăciun, nici dacă am fost cuminți, nici dacă am fost răi. Garanția produsului respectiv trebuie să ne asigure chiar în ultima zi, dacă avem 2 ani de zile garanție, în ziua când a trecut, mai, nu știu, mai avem 2 ore până la împlinirea celor 2 ani de zile, tot garanție înseamnă, pentru asta să păstrăm bunul fiscal, să avem siguranța că avem dovada justificativă ca să ne recuperăm dauna materială sau morală sau să ne reparăm produsul respectiv, să fim atenți la contractele pe care le semnăm în această perioadă, mai ales contractele de RCA, fiindcă vine perioada în care se schimbă RCA-ul și în ultima perioadă, datorită unor bulversări pe piața asigurărilor, mulți operatori au venit și vin cu niște prețuri abracadabrante și de cele mai multe ori sunt aproape chiar imorale și ilegale și astfel, dacă avem o problemă, urgent facem o reclamație către ASF, Autoritatea de Supraveghere Financiară, care gestionează zona aceasta a asigurărilor și să nu stăm cu mâinile în sân, că doar plătim, doar validăm acel serviciu, acel produs care poate nu este în confort. Iar pe cealaltă parte, tot în această perioadă se refac foarte multe dintre contractele de energie electrică și gaze naturale. Sunt mulți furnizori care renunță la a mai furniza și astfel consumatorul ajunge să fie redistribuit către alți operatori. Automat să fie foarte atent la cine este redistribuit și poate să schimbe furnizorul din ceilalți care sunt pe piață pentru nu a ajunge să plătească foarte mult, fiindcă s-ar putea să se trezească prin februarie cu facturile de pe decembrie și ianuarie, când va fi probabil destul de frig, cu facturi care sunt aproape imposibil de achitat. Iar pentru cei care călătoresc în afara spațiului României în această perioadă sau mai ales în afara spațiului Uniunii Europene, să fie foarte atenți la tot ce înseamnă partea de roaming, să nu se trezească cu facturi foarte mari dacă sunt în afara spațiului Uniunii Europene, de exemplu dacă merg în Anglia sau merg în Turcia. Să fie foarte atent să cumpere printr-o agenție de turism, pentru că acea agenție de turism, fiind din România, guvernează legislația națională și europeană. Iar în momentul în care suntem puțin atenți cu toate aceste lucruri, s-ar putea să avem niște sărbători mult mai bune decât anul trecut, dar poate mai puțin bune decât anul care va veni, fiindcă anul care va veni probabil vom fi mai educați, mai informați, fiindcă vom avea aplicația descărcată gratuită Infocon, cu care vom avea tot felul de servicii care sigur la anul vor îmbunătăți, fiindcă va urma și tot ce înseamnă produsele cosmetice, vor urma și tot ce înseamnă zona aceasta de hoteluri, restaurante, fiindcă cred că decizia pe care trebuie să o aibă un consumator trebuie să fie la el, iar misiunea principală a protecției consumatorului să pună la dispoziția cetățeanului informații, să nu spună, aoleo, n-am știut. Vreau să vă întreb despre aceste, vorbeați puțin mai devreme despre aceste produse din alte țări. În momentul în care un consumator observă un lucru care este nefiresc, să folosesc termenul domnului Crăciunescu, pot fi și produse alimentare, care și chiar sunt foarte multe care sosesc din străinătate, sesizarea pe care o fac aceștia prin intermediul aplicației afectează intermediarul sau chiar și firma producătoare, care nu e la noi în țară, și firma producătoare? Și firma producătoare, dar și firma care pune la dispoziția consumatorului acest produs. Fiindcă până la urmă este o garanție care se extinde de la cel care vinde, care, cu care are interfața consumatorului de unde cumpără, dar și cel care a produs sau importat produsul respectiv. E important să înțelegem că dacă avem atitudine vom schimba lucruri. Și o problemă de a fi, a noastră, a fiecăruia dintre noi. Chiar sunt curios după această mică, să spunem, dezbatere pe tema protecției consumatorilor, câte aplicații s-au mai descărcat, câți oameni au mai făcut sesizări și reclamații, fiindcă ăsta este, să spunem, momentul sau mesajul pe care îl putem vedea. Dacă oamenii încearcă și înțeleg că trebuie să facă ceva și de cele mai multe ori nu trebuie să facă lucruri foarte ample, foarte complicate. Eu cred că fiecare seară când ajunge acasă, 5 minute dacă își face o retrospectivă a zilei, poate să-și dea seama dacă ceva l-a deranjat și poate să facă o reclamație mai mult de 5 minute nu-ți ia, iar următoarea zi sau peste 10 zile să puțin să vezi ceea ce s-a întâmplat cu reclamația care ai făcut-o referitor la un produs sau la un serviciu. Cred că mai mult de maxim, nu știu, 1 minut, 30 de secunde nu-ți ia să descarci o aplicație. Putem să reamintim cum anume se obține pe telefon aplicația aceasta, vă rog? Se obține atât pe iOS
cât și Android, se intră în magazinul Google Play sau în magazinul Apple Play, de unde se descarcă aplicația. Aplicația este gratuită, ca și mărime, nu acoperă ca și spațiu în telefon mai mult decât ar fi o fotografie, ceea ce înseamnă că nu ocupă din spațiul telefonului foarte mult. Și din acel moment îți setezi, vrei în română sau în engleză, aplicația și o poți utiliza din momentul ăla liniștit, foarte simplu, indiferent de pregătirea pe care o ai. Și pentru un copil din clasa 4-a poate fi foarte utilă, dar și pentru un pensionar și pentru un român din România, de la țară sau de la oraș, de la munte sau de la câmpie, un român care e la studii în Anglia sau un român care este în excursie în Maldive, o poate folosi și se poate măcar lămuri despre anumite lucruri și să ia o decizie în cunoștință de cauză. Iar dacă îi se pare ceva, că la aplicație nu merge bine, că poate să fie îmbunătățită, cel mai important lucru este să ne facă o informare, o părere, o sesizare, să putem îmbunătăți lucrul respectiv și nu să spună, aia e o prostie. Nu. Haideți să facem, să găsim formula cum să îmbunătățim un lucru. Și din această perspectivă, cred că și o reclamație când e făcută asupra unui produs neconform înseamnă un lucru în plus pentru societate și chiar pentru firma respectivă de a îmbunătăți anumite lucruri. Doar împreună putem crea lucruri mai bune, o societate mai bună, o piață mai bună și o viață mai bună. Așa că descărcând gratuit aplicația Infocons, e ceva, spuneți-ne părerea și sigur vom ține cont de ea și o vom îmbunătăți. Iar pe cealaltă parte, dacă un produs nu s-a găsit prin scanarea produsului respectiv în momentul în care dorim să ne informăm, putem să-l introducem manual, vom avea oricum toate informațiile și se vor face toate, să spunem, beneficiile pe care le ai dacă ai introdus acel produs, dar te ajungi și pe tine și ajungi și pe ceilalți să vadă câte euri, cât zahăr, câtă sare, câte euri sunt de mai multe ori și până la urmă ce, cât și cum mâncăm. Și nu în ultimul rând să nu uităm. Pe produsele agroalimentare toate informațiile sunt la 100 de grame. În cadrul aplicației găsești un calculator care te ajută să pui informațiile respective la cât consider că ai cumpărat produsul respectiv. La 250 de grame, la 2 litri, la 2 kg, la 300 de mililitri, ca astfel să ai o evaluare clară a zahărului, sării pe care o ai în produsul respectiv, a cantităților pe care le ai sau care le mănânci sau care le-ai cumpărat, că de multe ori ți se pare, păi parcă nu era așa mult. Da, dar era la 100 de grame sau la 100 de mililitri. Și ceea ce este, cred că, interesant pentru multe doamne, domnișoare, domni, care mai nou vor să fie mai sănătoși și mai fit, cum se spune în ziua de astăzi, găsești în cadrul aplicației și o informare cu privire la cât trebuie să mănânci, la cât trebuie să alergi, cât trebuie să dai la pedale sau să alergi, dacă vrei să dai jos ceea ce ai mâncat în momentul în care discutăm de anumite produse și astfel, practic, poți să stabilești cât ai mâncat, ți-ai pus gramajul și da, acolo, trebuie să mergi 2 ore cu bicicleta. N-ai mers 2 ore cu bicicleta, măcar o faci în cunoștință de cauză și astfel o ai o greutate mai mare și poți să-l joci pe Moș Crăciun cu ocazia sărbătorilor de iarnă. Mai am o ultimă întrebare. M-am uitat, intrasem pe site-ul infocons.ro și dacă tot vorbim de această aplicație, după calculele mele, Asociația Infocons a făcut majoratul, nu? Am făcut majoratul anul ăsta, am împlinit 18 ani. Așa că nu suntem nici prea deștepți, nici prea, să spunem, mici. Suntem pe la încă în zona de pubertate, 18 ani, o vârstă frumoasă, împreună cu dumneavoastră, împreună cu cei care ne ascultă acum, sperăm să ajungem și la majoratul american de 21 de ani, să ajungem să devenim și adulți și maturi. Important este până la urmă percepția celor care ne ascultă, ce și cât se implică și ei, fiindcă nu putem singuri. Dar în cei 18 ani, măcar am văzut că în fiecare zi, în fiecare săptămână, în fiecare lună și în fiecare an, am avut consumatorii alături de noi, fiindcă de fiecare dată am dezbătut soluții și am venit cu soluții, nu doar probleme și am stat cu mâinile în sân. Așa că, cred că împreună putem fi mai buni, putem face mai multe și să nu uităm, nici neamțul, nici francezul, nici americanul, nici japonezul, nu este altfel decât noi, nu este de pe Marte, e tot de pe Pământ, două mâini, două picioare, dar, din păcate, săracii nu au acces încă la aplicația Infocons, așa că, măcar noi ca și români, putem avea soluția aceasta să fim mai buni, să facem cumva ca în cursa aceasta să mergem în fața lor. Cu toate colegii noștri din Germania au 57 de ani, noi avem doar 18 ani, cei din America au vreo 62 de ani, cei din alte țări au mult mai mulți ani. Noi la acești 18 ani măcar venim cu anumite soluții care cred că pot să fie foarte bune pentru român, dar doar în condițiile în care și românul și consumatorul român este alături de noi. Stimabile, mii de mulțumiri. Final de emisiune. 021 9551, numărul unic de protecția consumatorilor. Descărcați aplicația gratuită Infocons.
să aveți sărbători frumoase și bune și sper că alături de dumneavoastră, de emisiunea dumneavoastră și de postul dumneavoastră de radio, să găsim această soluție până la urmă pentru fiecare dintre noi de a avea un parcurs în pandemie mai simplu, mai ușor, un parcurs mai bun în calitatea noastră de consumator și împreună să putem să aducem soluții românilor. Un an bun să aveți și ce a mai rămas din acesta și cel care vine și toți cei ce vor urma și, bineînțeles, sărbători fericite. Am stat de vorbă, dragi prieteni, cum s-a mai întâmplat până acum și cu siguranță se va întâmpla și în anul care vine. Am stat de vorbă cu domnul Sorin Mierlea, dânsul este președintele Infocons. Iată, Infocons a făcut majoratul și vom discuta și anul viitor, când va împlini 19 ani, despre ce intenționează să facă în continuare în viață, pentru că nu este vorba doar de viața Infocons, ci ne afectează pe toți într-un sens bun, firește, dacă luăm și noi parte și suntem atenți la, practic, la ceea ce mâncăm. O zi minunată vă doresc în continuare.